Salut, sunt Alex, sunt instructor auto din 2015 în Cluj-Napoca și instruiesc doar pe mașină cu transmisie automată. În episodul de astăzi vreau să vorbesc despre mașinile cu transmisie automată, cât de ușor sunt de folosit și ce îmbunătățiri aduc șoferilor zi de zi, mai ales în valorile de trafic din marile orașe. În primul rând, dacă este să ne gândim din punct de vedere istoric, mașina cu transmisie automată a fost inventată în 1923 de către un român. Gogo Constantinescu se chema. După primul război mondial i-a venit această idee de a simplifica utilizarea mașinii și vroia să facă o mașină performantă. Și așa s-a născut ideea de o transmisie automată. Deci putem să fim naționaliști și să sprijinim această invenție românească prin folosirea ei. În primul rând vreau să dărâm puțin toate tertipurile astea care se aud la noi în România despre mașinile cu transmisie automată. Am auzit de foarte multe ori că mașinile cu transmisie automată sunt destinate persoanelor cu handicap. Așa este, persoanele cu handicap pot să le folosească și ei cu succes. Îi ajută în primul rând pentru că nu mai trebuie să folosească schimbătorul de viteze și este mult mai simplu și facil pentru ei să conducă zilnic. Dar asta nu înseamnă că se poate folosi doar de către persoanele cu handicap. Toți le putem folosi. În România legislația ne permite să susținem examenul pe mașină cu transmisie automată. Vei avea posibilitatea să conduci doar mașini cu transmisie automată, pentru că după obținerea permisului se trece un cod pe spatele permisului în dreptul rubricii categoriei pe care tu o deții, adică categoria B, vorbim acum. Și codul acela înseamnă că tu ai făcut școala de șoferi pe o mașină cu transmisie automată și doar asta vei avea dreptul să conduci. Ulterior, dacă dorești să faci tranziția la o mașină cu transmisie clasică, cu transmisie manuală, poți să te înscrii la o școală de șoferi, să faci 3 ședințe suplimentare și după cele 3 ședințe suplimentare primești dovada cum că ai făcut cele 3 ședințe și poți să mergi la poliție să te programezi pentru proba de traseu, iar dacă ești admis, obții și permisul pe cutie manual. Și dacă este să ne gândim la mersul zilnic în oraș, mașina cu transmisie automată cred că simplifică foarte mult condusul efectiv și ajută foarte mult șoferul zi de zi. Eu mă adresez acum în special celor care doresc să se înscrie la școala de șoferi, nu știu ce alegere să facă și vreau să vin în întâmpinarea voastră prin a vă prezenta câteva dintre beneficiile pe care le aveți dacă veți opta să conduceți pe o transmisie automată. În primul rând, de a îi spune cutie de viteză automată, pentru că ni se ia de pe cap folosirea schimbătorului de viteză. Și în mașina cu transmisie automată avem schimbător de viteze, dar noi practic selectăm modul de conducere, dacă vrem să mergem în față, dacă vrem să mergem în spate sau dacă vrem să stăm pe loc definitiv, adică atunci când o parcăm. În timpul deplasării nu avem de ce să lucrăm cu schimbătorul de viteză. Nu avem ce să facem cu schimbătorul, deci unul din principalele motive pentru care eu recomand cutia de viteze automată este pentru că ne permite să ținem amândouă mâinile pe volan tot timpul, să avem un control foarte bun al volanului în permanență și privirea putem să ne concentrăm înainte la trafic și la tot ce ne înconjoară pentru a ne putea asigura cât mai bine. Asta este unul dintre principalele motive pentru care eu consider că mașina cu transmisie automată este în primul rând și mai sigură, mai ales pentru cei la început de drum. Putem vorbi despre pornirea din rampă. Toată lumea care face școala de șofer pe mașină cu transmisie manuală are o problemă cu pornirea din rampă. Este puțin mai dificil de făcut cu
o mașină clasică cu schimbător manual. Trebuie să lucrezi foarte bine cu ambreiajul și cu accelerația ca să poți porni o mașină manuală din rampă. Cu mașina cu transmisie automată nu mai ai această problemă. Te oprești pe loc, în rampă, tot ce ai de făcut este să iei piciorul de pe frână, să accelerezi, iar mașina va porni de pe loc. Mașinile mai noi sunt dotate și cu sistem de asistență la pornirea din rampă. Asta înseamnă că dacă tu ai oprit mașina și iei piciorul de pe frână, mașina câteva secunde va sta pe loc singură, fără ca tu să ții piciorul pe frână, moment în care tu poți să muți piciorul de pe frână pe accelerație și să pornești de pe loc. Deci mașina nu se va mișca niciun centimetru în spate și vei putea porni în siguranță, fără teama că o scapi în spate. Un alt motiv pentru care recomand conducerea pe cutie automată este că mâinile stau întotdeauna pe volan. Ne putem concentra pe viraje, mai ales pe străduțele din oraș, care sunt foarte aglomerate și avem mașini parcate și în stânga și în dreapta. Controlul asupra volanului și privirea în oglinzi trebuie să fie foarte, foarte bine și cu atenție făcute. Asta înseamnă că, având mâinile în permanență pe volan, ne vom putea concentra mult mai mult la viraje și vom fi mult mai atenți la ce facem în acele viraje. Eu mă bucur că în ultimii ani interesul pentru mașinile cu transmisie automată au crescut și a crescut și la noi în țară. Numărul elevilor care optează să facă școala pe transmisie automată este în creștere, dar încă mă confrunt cu anumite stereotipuri. Da? Adică toată lumea vine și îmi spune că nu știu dacă vreau să conduc pe mașină cu transmisie automată. Era chiar subiectul de dinainte, chiar de la început, când vă spuneam că mulți dintre elevi cred că mașina cu transmisie automată este destinată persoanelor cu handicap. Unii cred că este mai scumpă la întreținere sau mai scumpă de achiziționat, dar nu este așa, pentru că deja mașinile mai noi sunt optimizate foarte bine. Costul lor de întreținere este similar cu cel al mașinii manuale. Nu consumă mai mult, din contră, unele mașini de generație mai nouă sunt foarte bine optimizate la cutie de viteze automată și va scoate un consum chiar mai bun decât varianta de cutie manuală. Deci nu cred că trebuie să ne gândim la costuri ridicate de întreținere sau de achiziție. Putem privi în viitor și vom vedea că trendul spre tranziția către cutiile automate este deja în prag. Au apărut mașinile hibride, au apărut mașinile electrice, deci clar toate mașinile de generație nouă vor apărea cu cutie de viteze cu transmisie automată. Mulți producători de mașini au anunțat că deja în câțiva ani, în 10 ani maxim, vor stopa producția de mașini clasice, deci cele cu schimbător manual. Se vor face doar la comandă. Dacă clientul cere asta, se va face doar la comandă schimbător manual, dar mașini în serie nu se vor mai produce cu schimbător manual. Așa că nu vei avea niciun handicap în a-ți găsi o mașină, nu vei avea niciun handicap în a repara o mașină cu cutie automată, pentru că deja servisuri sunt foarte multe specializate pe cutii automate și nu văd de ce nu ai vrea să încerci să conduci o mașină cu transmisie automată. Îți voi arăta imediat cum folosim cutia de viteză, pentru că asta ne interesează. Nu vom intra în detalii în videoclipul de astăzi, vom păstra instrumentarul de bord pentru celelalte videouri care urmează. Vreau doar să vă arăt cum se lucrează cu schimbătorul de viteze automat și cât de simplu este folosirea lui. Bun, ne aflăm în mașina de școală. O să vă prezint în principiu schimbătorul de viteze și cum funcționează el. Marea
minune pentru cei care se urcă prima dată într-o mașină cu transmisie automată este că avem doar două pedale. Piciorul stâng, care este folosit de conducătorii pe mașină manuală, va fi folosit doar pentru a se relaxa. Avem un sprijin acolo jos în partea stângă unde putem ține piciorul, iar piciorul drept îl vom folosi pentru a lucra cu cele două pedale, adică cu accelerația, respectiv frâna. În principiu, la mașinile automate mai noi, deci de generație mai nouă, frâna este folosită și în scop de a-ți permite să faci câteva operațiuni cu mașina. Pornirea motorului în principiu se face cu piciorul apăsat pe frână. Frâna de mână, dacă este una electrică, se eliberează doar cu piciorul apăsat pe frână, iar selectarea modurilor de conducere ale cutiei de viteză se face cu apăsarea pedalei de frână, iar și menținerea ei apăsată, iar în fața schimbătorului la mașina aceasta există o clapetă, un buton aici în partea din față, care trebuie menținută apăsată de fiecare dată când lucrăm cu schimbătorul de viteză. Pe schimbător avem niște gradații. Avem un parking, un reverse, neutru și drive. Ce face fiecare dintre aceste moduri? Modul parking este modul pe care îl vom folosi atunci când mașina staționează definitiv, adică am parcat-o și dorim să oprim motorul, sau staționăm o perioadă îndelungată chiar și cu motorul pornit. În modul parking, dacă uităm din greșeală să acționăm frâna de mână, în principiu mașina va sta pe loc, chiar dacă mașina este parcată în pantă sau în rampă. Ceea ce blochează roțile mașinii este însuși cutia de viteză. Nu este indicat să facem acest lucru, adică să uităm să tragem și să activăm frâna de mână, pentru că atunci toată greutatea mașinii va sta în cutia de viteză, iar cu timpul cutia de viteză va avea de suferit. Deci în principiu atunci când staționăm sau vrem să parcăm definitiv și să oprim motorul, cuplăm schimbătorul în poziția P, în parking, și acționăm frâna de mână. În felul acesta toate roțile mașinii în staționare vor fi blocate. În principiu nu ne lasă mașina să oprim motorul cu altă treaptă de viteză selectată. Atunci când oprim motorul în alt mod, adică în reverse, în neutru sau în drive, ne va atenționa pe bord că nu am selectat modul de parcare. După care avem modul reverse, care ne va permite să mergem în spate. Modul neutru este un mod conceput pentru o staționare de scurtă durată, de exemplu. Să ne imaginăm că suntem în trafic, opriți la un semafor. În momentul acela ar fi indicat să folosim modul neutru. E un fel de punct mort al cutiei manuale, la cutia de viteză automată se numește modul neutru. În modul neutru mașina este liberă, adică dacă mașina este într-o pantă sau într-o rampă și nu o menținem noi pe loc prin apăsarea pedalei și menținerea pedalei de frână, mașina va merge în direcția înclinării drumului. Deci în principiu atunci când staționăm la semafor și dorim să trecem în modul neutru, se va face selectarea modului neutru și menținerea piciorului în permanență pe pedala de frână. După care vom avea modul drive, care ne va permite să mergem cu mașina în față. Bun. La mașina aceasta ne va arăta în bord aici și raportul pe care este selectat de către schimbătorul de viteză. Acum sunt în P și ne arată un picior care apasă o pedală. Este un simbol care ne indică faptul că noi nu apăsăm pedala de frână. Deci iată, mașina ne spune că nu apăsăm pedala de frână și dacă dorim să lucrăm cu schimbătorul, clar va trebui să o apăsăm. Odată ce am apăsat pedala de frână, dispare acel indicator de picior din bord. Și acum, dacă țin apăsat cu degetul sau cu degetele de
clapeta din fața schimbătorului, pot să selectez modul, pot să selectez reverse, pot să selectez neutru sau pot să selectez drive. În momentul ăsta, dacă am selectat drive și eliberez și frâna de mână, mașina va pleca de pe loc dacă las piciorul de pe frână. Eliberez frâna de mână, care la mașina asta este una electrică, am apăsat, s-a eliberat, iar acum tot ce am de făcut este să las piciorul de pe frână și mașina va porni înainte. Acesta este primul episod în care am vorbit despre utilitatea folosirii unei mașini cu transmisie automată. Sper că te-am convins. Accesează pagina mea de Facebook, Instructor Auto Cutie Automată Cluj, pentru a te ține la curent cu tot ce înseamnă examene și școala de șofer pe cutie cu transmisie automată în Cluj. Dă un like și un share acestui videoclip și ajută-mă să dezvolt o comunitate cât mai mare pentru a putea fi mereu informați. Vor urma videoclipuri din trafic, vor urma lecții de conducere pe care le vom dezbate împreună și vreau să te ajut să obții cât mai ușor permisul și să fii un șofer cât mai informat.